Hai, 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 hai! Hai, hai, dai, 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 hai, Nelu! Ce? Curul pe așa, n-ai văzut cum s-a dus? Curul pe așa, ascultă-mă. Hai că-i mișto așa. Băi, Michael, filmează-ți linkurile astea ca să vadă lumea. Hai, alegeți partea, hai! Bine, Corrado, supără-te! Dă-i! Hai, Corrado! Ei! Hai, Iorgo, hai! Am urcat de 3 ori, gata, hai. Fii atent că asta e combinația. Gata, asta e! Bă, ce pinion, Iorgo! Asta e combinația, nu zice, mă! Dă-te. Luați-vă 29! Ia uite-l, Adrian e la contratimp. Ia uite-l! S-a supărat, dați-vă la o parte! Ce muli? Hai, domnul Cechi, hai! Ia să mai... Gata, dreapta. Mie mi-alunăcă picioarele rău. N-am ce să fac, frate. Cu asta n-am ce să fac.